Mă numesc Nicolae Șapcă, sunt directorul publicației Monitorul Bucovinean în limba română și a ziarului Novii Deni în limba ucraineană. Plus de aceasta, sunt vicepreședintele Societății pentru Cultură și Literatură Română în Bucovina, Mihai Eminescu, din regiunea Cernăuți. Spuneți, care este situația la general în Ucraina? Situația la general în Ucraina este stare de război și lege marțială. Deci Ucraina se află în război cu Rusia, război fără de nicio lege, aș spune eu, deoarece este atacată infrastructura civilă, sunt atacați oamenii pașnici, lumea pașnică, mor copii, femei, bătrâni, nevinovați, și aceasta fiind o încălcare a legii războiului, căci și războiul tot are legile sale dacă ele sunt respectate. Dacă ați putea să faceți o cronologie acestui război, cum a inițiat invazia din februarie și cum a derulat pe tot parcursul acestui an? Cred că o cronologie amplă ar trebui să dureze atâtea zile de câte zile durează războiul. Pot să spun că nu am crezut până la urmă că în secolul 21 este posibil un asemenea război, o asemenea invazie asupra unui stat din partea altui stat. Însă Rusia, ca și întotdeauna pe parcursul istoriei, a dovedit că este imprevizibilă și că nu îi interesează altceva nimic decât interesele proprii. Cu părere de rău, mor oameni, mor soldați din ambele părți. Că nu știu cât de tare trebuie învinovățit acel soldat rus care a fost luat cu de Africa și a dus în Ucraina. Poate nici câteodată neștiind unde a venit și dacă renunța, îl împușcau acolo, dacă a venit, l-au împușcat aici. Ucraina își apără țara, este în drepturile sale internaționale, este un stat independent, un stat recunoscut în Organizația Națiunilor Unite, un stat recunoscut de toți vecinii în granițele de la 1991-92 și Ucraina își apără teritoriile și pacea în statul lor. Cum a fost afectată viața socială de la începerea acestei invazii, dar și mai ales viața economică, mai ales după bombardamentele infrastructurii energetice aici în Ucraina? Dacă până la bombardamentele infrastructurii energetice deci aveam probleme economice, mai ales în zonele afectate, deci acolo, noi nu putem vorbi de probleme în zona războiului, acolo este totul distrus. Deci acolo pur și simplu trebuie de construit țara de la temelie. Acolo este distrus barbarește totul ce s-a putut distruge. De la oameni, de la copii până la infrastructură. Însă odată cu atacurile necontenite asupra infrastructurii energetice au început să sufere și toate regiunile din Ucraina, întreaga țară. Deci stăm fără curent foarte, foarte multe ore pe zi. După cum cunoaștem, regiunea Cernăuți este populată cu un număr foarte mare de populație băștinașă românească. Cum este afectată populația românească din această zonă, mai ales după război? Populația românească în regiunea Cernăuți este afectată ca și populația ucraineană. Odată cu începerea războiului, înțelegând că toți sunt cetățeni ai Ucrainei, deci nu s-a făcut o selecție, cine pleacă la război, cine nu pleacă, cine apără țara, cine nu apără țara. Foarte mulți etnici români se află pe front, mulți etnici români și-au dat viața pentru independența Ucrainei, fiind cetățenii acestei țări. Deci nu știu și nu cred că e chiar cazul acum pe vreme de război să facem unele divizări între etniile statului Ucraina. Cum a fost sau care a fost efectul acestui război asupra migrației? Pentru că dacă am înțeles corect, foarte multe populații de aici au plecat în Europa sau în Republica Moldova, în Polonia, în România și multe din zonele care sunt afectate de luptă au venit în zonele astea.
Da, deci a migrat populația din întreaga Ucraina. La frontiera din apropierea orașului nostru Hliboca, care este vama Porubna Seret din România, au fost cozi de mașini de zeci de kilometri. Stăteau oamenii la coadă câte 4-5 zile ca să ajungă în România. Vorbesc despre această zonă pe care am văzut-o cu ochii mei cum arăta. Despre acest punct de frontieră pe care l-am văzut personal de la Porubna Seret. Nu am fost în altă parte, însă noi cunoaștem situația din medic peste tot, la toate punctele și la toate vămile din Ucraina au fost asemenea situații. A migrat lumea, au migrat mulți și până la război, deci noi nu putem spune că toți au plecat din aceste zone de când a început războiul. De când a început războiul a plecat în fond mai mulți copii și femei cu mamele, că bărbații nu au ieșire din țară dacă nu au actele respective care permit părăsirea țării pe timp de lege marțială. Însă știm foarte bine că din Ucraina și din zonele de frontieră mai ales, foarte mulți bărbați se aflau la muncă în Europa și nu numai în Europa, ci în întreaga lume și până la război, care au rămas acolo. Desigur că foarte mulți vârstnici, copii cu mamele lor, femei din sudul și din estul Ucrainei, regiunile care au fost afectate în mod direct de barbarismul rașist, au fost primiți în regiunile din apusul Ucrainei, inclusiv în regiunea Cernăuți, unde li s-a acordat maximă atenție și maxim condiții posibile pentru ca să se simtă cât de cât oameni, cât de cât în condiții normale. Sunt convins că din ceea ce am văzut și la ce am participat personal, ce am vizitat, nimeni nu a rămas fără hrană, nimeni nu a rămas fără adăpost, mulți au avut condiții decente, mai mult decât decente, aș spune eu, condiții bune. Alții au fost cazați și prin școli și prin grădinițe, însă li s-a acordat toată asistența posibilă, având și sprijinul nostru personal, adică al populației din zonă, dar am fost și foarte mult sprijiniți de România. România a intrat în Ucraina cu primele ajutoare chiar în prima zi de război, seara, dacă nu mă înșală memoria, chiar pe data de 25 seara sau 26 dimineața, primele tiruri cu ajutor umanitar din România au fost la Cernăuți. Deci o atitudine a României față de războiul din Ucraina, față de cetățenii din Ucraina, care eu consider că ar trebui să nu fie uitată niciodată în istorie. Istoria Ucrainei ar trebui să scrie despre sprijinul țării, despre sprijinul statului în condițiile acestui război, mă rog, despre toți vecinii, că și Polonia a ajutat Ucraina foarte mult, poate chiar, se spune că mai mult decât România. Dar dacă Polonia a ajutat Ucraina mai mult decât România, atunci după Polonia urmează România, părerea mea personală. În România noi știm că astăzi locuiesc foarte mulți cetățeni ai Ucrainei care au fost primiți nu numai cu adăpost și hrană, ci li s-a deschis clase în limba ucraineană, profesorilor li s-a acordat dreptul de a preda în limba ucraineană. Eu personal ascult în mașină sunt câte 10 ediții pe zi la Radio România Actualități, inclusiv, aici includ și posturile de radio regionale din România care emit în limba ucraineană pentru cetățenii Ucrainei.
Postul principal de televiziune ucraineană se transmite online din România pe canaluri de internet pentru ca cetățenii ucraineni din România să aibă acces la informația din țară. Referitor la produse alimentare, la sprijin medical, la haine, la necesitățile stricte ale vieții. Deci nu există cuvinte de a exprima și de a mulțumi statului român, cetățenilor României, oamenilor simpli din România, care poate în unele cazuri au rupt din minimumul lor și au acordat ajutor cetățenilor ucraineni care au fugit din calea războiului.